Salutare lume, eu sunt Larry Lug și am descoperit cum dacă vi se blochează Minecraft-ul din cauza Java, că de multe ori mie mi s-a blocat Minecraft-ul din cauza asupra numitului program Java Minecraft. Și uitați-l, deci l-am aici, vedeți în colțul de la voi, nu știu cum e, stânga sau dreapta, după cursor, aici, da, și vă voi dezvălui secretul meu. Secretul meu este Magic Launcher, acesta, care Viper Games m-a ajutat să-l fac, să mi l-a dat, mi-a explicat. Deci voi simplu intrați în el, vă scrieți numele și o parolă la bangheală, dați login, apoi vă apare 3 butoane, dați pe Play Offline și deci la mine nu contează parola, adică puteți să scrieți la bangheală, parola nu contează, orice ar fi, parola nu contează, scrieți tastatură, orice ar fi, doar dacă aveți cont puteți să vă scrieți parola și merge mai repede și mai ușor. Și da, dar pare rău că e de 1.5.2, nu pe 1.6.2. Deci vedeți la mine aici pe ecran am 1, 2, 3, 4 Minecraft-uri, adică cu tot cărțile astea Minecraft. Da, deci Magic Launcher, asta vreau să vă zic, o să vă lăs în descriere, pentru că mulți au această problemă și m-am gândit totuși să fac așa un scurt video și azi e duminică, nu? Da. Nu știu ce voi face, adică am făcut video ăsta, poate voi mai face încă unul, tot cu Viper Games, dacă o să intri pe Skype. Mi-e somn. Nu știu ce m-a apucat de dimineață, mi-e somn încă. Deci, da, Frapsul, nu știu să-l folosesc, că de asta nu filmez cu Frapsul. Dar totuși a ieșit bine filmul ăla, partea a doua, nu știu când o voi face tot. Da, tot cu el o voi face. Da, cred că tot azi o să o fac, dar mai târziu puțin, deci urmăriți-mă cam pe la vreo 2. Deci la 2 dacă intră Alex, să știți că îi postat video. Că nu durează decât 4 minute doar să-l postăm, adică 4 minute să-l filmăm. Cu încă vreo 10-15 minute să-l randăm și să-l edităm și încă 2 minute să-l postăm pe YouTube la upload. Deci nu-i mare chestie dacă vă gândiți. Și mulți copii la care le-am zis despre identitatea mea ca să-mi fac reclamă, să fie mai vizualizat postul, channel-ul, mi-au spus: Larry Lug, dar ești cam prost, nu faci videouri bune. Da, știu, am înțeles, pentru că mă bâlbâi. Bine, acum nu mă mai bâlbâi, nu știu ce mai am, pentru că m-am obișnuit cu vedetația asta. Dar chiar dacă nu sunt atât de popular, totuși, adică am 7 abonați, mare chestie, na. Viper Games are 12. Poate o să-l întrec, nu știu. iHatePin, care are 200 de milioane de abonați sau 20.000 de abonați, eu care am doar 7, 8, nu știu, nu m-am mai uitat, dar vă mulțumesc. O să vă mai fac tutoriale de astea și o să vă mai fac și filmulețe de alea. Deci nu uitați, channelul lui Viper Games, nu uitați să intrați pe el, îl vizualizați
Deci, suntem coechipieri. Orice întrebare ne puneți, putem să vă răspundem ori unul, ori altul. Dar țineți minte, numai dacă vă plac videourile noastre și vreți să mai facem filmulețe de alea, deci anunțați-ne, adică lăsați-ne câte un coment. Larry Luke, vreau să mai faceți videouri de astea, sau lăsați un like, sau mai dați un subscribe și un like și un comment. Deci depinde ce vreți voi, da? Mă scuzați că am început cu explicația asta și că vă bat la cap, dar vreau să băgați la căpățână, adică să înțelegeți că popularitatea nu este chiar de pe YouTube, nu este chiar așa cum credeți voi și că toată lumea vrea să că voi, dacă vreți să vă faceți așa mai vedete cum suntem noi, vă spun să nu încercați, pentru că vă veți lua timp din școală, adică sâmbătă vă veți lua-o cu filmările și cu asta, pentru că n-ai putut filma în timpul școlii. De exemplu, eu sunt a 5-a, de asta nu mai pot continua și voi lua căști cu microfon ca să mă aud mult mai bine și să mi se schimbe vocea. Deci, mulțumesc că m-ați vizualizat. În viitor, dacă o să meargă frapsul și o să învăț să-l folosesc și o să am și premium și asta, așa, bla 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 bla, o să filmez și Counter-Strike și Half-Life și mai multe jocuri. Dați-mi doar link-ul de descărcare și dacă o să meargă jocurile, vă promit că o să le joc în filmulețele mele. Deci nu uitați, eu sunt Larry Lug și partenerul meu e Viper Games și acesta a fost un tutorial pentru Minecraft Magic Launcher. Bye bye.